Soții, v-am zis tocmai ce le-a făcut bunicul curat, ăla-i becul și uitați, au crescut. Mâine, că mâine fiind vineri, fac o săptămână de când îi am, când vor veni puicile, îi voi da afară în garaj. Am 3 golași, ăsta e golașul, 1, 2 și mai unul alb, ăsta. Am 3 golași și frumoși. Și cred că vor 6 negri. Bine, ies negri acum, dar când îți mari se fac porumbaci. Stai că nu știu cum să mă pun. A, da, asta e nervantă. Majoritatea sunt roșii și alb. Asta nu știu ce are despre jos. Hello. Aici au mâncare. O să vă arăt și ce mâncare le dau. Așa. Și acum să vă arăt incubatorul. Trec pe aici. Nu, lasă că nu pot trece pe aici, că e scaunul. Pun pauză. Da, uitați incubatorul. Aici arată câte grade are, aici data în care l-am pus și ouăle. Majoritatea sunt ouă roșii, gen maronii, am câteva ouă verzi și de pitică. Pentru ce nu au piticele mult, ca să înțelegeți și da. Acolo e întrerupătorul, în bucătărie aici unde îl ține foarte cald. Nu le-am mai întors de ieri pentru că așa a citit instrucțiunea. Îs 50 și ceva la număr pentru că nu încap 60 cum scrie pe aia, pe cutie sau ceva ce le-a dat. Trebuie să acopăr pui, ei stau acoperiți, nu stau așa. Da. Într-o de bara mai veche, cum pot să zic, asta e mâncarea pe care le-o dau. Pentru pui, gen să crească. Aici nu știu ce limbă e. Bă, versele lagă, nici nu m-am dat seama. Am crezut că e ceva, le mai luat eu. Deci da, așa arată. Asta ce-i? Habar n-am ce-s astea. De asta, cum scrie, opa, cum scrie pe el, pun în apă cu asta și asta habar n-am încă la ce o folosește. Nu știu. Dacă vreți să fac clip cu grădina, voi face și să mă duc puțin afară să vă mai zic ceva și încheiem. Deci, v-am arătat aproape tot. De fapt, ba, da, v-am arătat tot. Vreau să vă pun câteva întrebări, adică voi să le răspundeți cum vreți. Dacă vreți să fac vlog cu grădina, adică cu ce am pus, cum am pus, cum arată, chestii de astea. Sau dacă vreți să fac în fiecare lună, după ce îmi scoate incubatorul și mut pui afară și chestii, în fiecare lună un clip cu pui, seria se va numi Pui, pur și simplu Pui, nu altceva. O să vi arăt în fiecare zi, gen în fiecare zi, Doamne feri, cum să vi arăt în fiecare zi, că nu se schimbă nimic, în fiecare lună. Vă spun, da, cât au murit, cât au trăit, cât sunt, ce sunt, chestii de-astea. Și la faza cu istoria, știu că v-am zis că vreau să-mi fac canal de istorie, dar nu am zis numai așa, pentru că păcăleală de 1 aprilie. Am un cont de TikTok unde fac videoclipuri cu istorie. Și cei care sunteți pasionați și voi faceți content cu istorie, puteți să-mi dați un follow pe TikTok, vă las linkul în comentarii și
faza e că, na, îmi place mai mult istoria decât animalele, dar pe canalul aici între noi, aici doar animalele veți vedea. Că vă mai spun o vorbă, dacă mă întrebați de istorie, vă spun. Bine, depinde și ce mă întrebați, e așa cu așa. De-aia m-am pus și numele așa cum l-am schimbat din nou. Dar tot videoclipuri cu animale vor apărea. Sau dacă aveți Discord, vă puteți da link-urile de la servere. Dacă nu, aici, atunci pe TikTok am și un server. Și da, tocmai ce au găinile astea două. Și cam atât de arătat. Deja, o să mai apară un clip săptămâna viitoare sau peste două săptămâni, nu știu, cu două părți, o dată cred că cu grădina și o dată cu pui. Și dacă vă întrebați cu pe ce o am pus curcile, am pus o curcă pe ouă de curcă, habar n-am câte la număr, 25 cred, 25 și una pe ouă de rață românească. Bun, deci noi ne auzim data viitoare. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Sper că v-a plăcut farsa mea de 1 aprilie și pa, pa!